Hei, salut! Eu sunt Felicia, vă sunteți pe canalul meu de YouTube, iar astăzi ne vom juca un tower de Halloween. Și sper să nu-mi iau damage sau să cad, pentru că o să plâng. Pentru că nu-mi place să... mă rog, nu vreau să pierd în general și gata. O să sar direct așa, bam, bam, bam. Eu, de sincer, mă cam pricep la obiuri. Și, sincer, îmi place să le joc. Da, ok, fie. Bă, e vina la aia. Bă, din cauza la notificarea aia. Ai, din cauza la notificarea aia am căzut. Sincer, jur că o să plâng. Degrabă o să plâng cu siguranță. Opa, așa, opa, așa. Ok, am ajuns din nou aici. La turcoazul ăsta verde stiliu mai mult. Și atât le trebuie dacă mai dau vreo notificare de genul. Bă, mă enervez. Eu nu sunt genul ăla de persoană care să nu se enerveze. Așa că... Doamne, câta scărița, Doamne. Și dacă nu nimeream, apoi ce? Doamne. Îmi sare inima. Ai de viața mea. Mi-a sărit inima. Și gata. Atâta spun că mi-a sărit inima. Doamne ferește. Și mergem frumos să ne luăm punctul. Că atunci când cred că o să cad, nu cad. Dar atunci când cred că nu cad, cad. Yay! O să se termine timpul mai repede. Pe. Aici. Hai, fată, vin mai repede și termină. Ca să fie mai rapid timpul. Să termine mai repede. Mă plictisesc. Tot deodată. Bravo, bravo. Bravo! Yay! Ce bine! Ok, că văd că jos era decorat puțin de Halloween. Da, fie. Fie ce-o fi. Bă, fix asta. Bă, ce-i naiba asta? Hai de viața mea. Parcă-l trecusem. De ce-i fix așa? Of, Doamne. Doamne. Deci sper că în fiecare tower, adică în fiecare rundă de tower, să fie culoarea portocaliu sau negru. Pentru că astea și poate violet. Pentru că astea sunt culorile și verde închis, poate. Pentru că astea sunt culorile Halloween-ului. Doamne ferește-mă, cât tare m-am panicat și speriat de fapt. Frumușel. Sincer, eu sunt destul de mare fan al obiului. Așa că, da. Aici am trecut. Băi, era să mor, Doamne. Așa.
fel era să cad numai ce. Bă, dacă ar fi astea în realitate, eu mi-ar fi frică să vin până aici, sincer. Prima. Hai mă, odată, terminați odată opiu. Taurul, de fapt. Bă, dar îmi place că e colorat. Hai mă, în sfârșit. Hai. Că dacă sar la linia asta, sunt la maxim. Tucu. Hai mă. Unde să ăștia? Doamne, s-a bea la culoare albastră. Adică tocmai acolo. Uitați pe linie. O, vine așa, nu prea repede. Hai, fat, mai repede. Că n-am eu de când să te aștept. Atât-i trebuie dacă chica. Sincer. Atât-i trebuie. Un ochicat. Hai, fat, odată. Să termini timpul ăsta mai rapid. Hai. Nu te enerva. Nu vine să cred. Deci nu vine să cred așa ceva. Nu vine să cred. Cum să caz la final, când mai aveai o săritură și terminai și trebuia doar să mergi. Doamne ferește. Asta-i, nu vreau să zic vreun cuvânt urât, dar serios la. Bă, nu vine să cred. Tot eu termin prima oricum, cu siguranță. Bă, dar ce au ăștia cu... Ca să pună mereu prima doar harta asta. Ce au ei cu harta asta? Nu știu ce au ei cu harta asta, dar fie. Bă, dar ce instinct am avut. Doamne ferește-mă. M-am și speriat deja. N-am eu nevoie de asta. Să nu cad. N-am eu nevoie nici de asta. Doamne ferește-mă. Să nu cad. E ok. Bă, ce? O fată deja mai are un pic, mai are cam un nivel și termină. Bă, ce e asta? Nu-i cinstit. Eu trebuie să fiu prima. Bă, fată, hăi, tu deja. N-am nevoie. Bă, dar de ce nu se văd așa bine? Și te fac să te încurci. Dar parcă am sărit la timp acolo. Fie, nu-mi pasă. Vlom. Doamne, în sfârșit. Da, încă nu
s-a terminat culoarea? Ba da, s-a terminat, dar că nu se prea observă. Doamne ferește. Așa, perfect. Cum ar trebui să sar eu până acolo? Așa. Bă, fată, dă-te. Cineva deja a terminat. Da. Fata aia. Nu-i nimic. Că vin și eu din urmă. Nu pot să cred așa ceva. Să termine mai repede runda. Că mor din nervi aici. Mai joc o rundă și gata. Și închei video că mor din nervi deja. Cum pot eu să fac chestia asta? Hai să termin mai repede runda, că nu mai pot din nervi. Doamne, și uite și pe aceea. Doamne, ferește. Uitați decorațiunile astea de Halloween. Două decorații. Wow! Ce să spun? Da. Măcar o pus. Aceea. Dar ce așa de greu? Foarte simplu aici. Trebuie doar să fii atent cum sari. Și atât. Bă, dar e ușoară. Bă, dar de ce taci pe acolo când e pe acolo e mult mai greu? Nu știu viața lor. Fac și vreau. Ei fac și vreau. Vor cu viața lor. Bă, haideți odată. N-am eu timp de discuțiile astea. Las așa. Ui! Uite așa. Iar așa. Ups. Mă voi uita după clip, după ce fac clipul. Da. Doamne! Doamne, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, bă? Îmi explicați, vă rog. Ce s-a întâmplat, bă? Bă! Serios, și-am închei video. Deci cam atât a fost pe vlogul pentru video sau pe astăzi. Nu uitați să lăsați un mare, mare like, un subscribe și să-mi dați follow pe toate rețelele mele de socializare. Le las în descriere. Pa!